Da, fraților, uitați ce zile am ajuns, fraților. Au închis tot, fraților. Suntem aici de la ora 2. Dați distribuiri, fraților, vă rog să ajungă în partid, să ajungă la Iohannis. Uitați, fraților, oamenii nu mai pot. Uitați, fraților, zilele ce am ajuns, uitați, tot închis, fraților. Totul, fraților, închis. Dați distribuiri, fraților, să ajungă mai departe, vă rog. Să ajungă la Parlament, fraților. Ce ne facem aici, copii mici? Nu mai putem. Păi să facem, fraților, sigur, să ajungă la Iohannis. Să ajungă. Facem, fraților, n-avem, ne adunăm. Suntem aici cu copii mici, fraților, uitați. Suntem. Ai dreptate, frate. Păi să ajungă, fraților, să le sune pe ăștia, să vină aici partidul nostru român, fraților. Ce ne facem, fraților? Partidul român, fraților, să vină. Să ne dea ajutoare, nu mai putem. Uite, asta pleacă. Nu avem bani. Trebuie să plecăm în Norvegia. Uitați, fraților, ungurii au închis tot, fraților. Mii de oameni suntem. Ce ne facem? Eu am sunat la ambasada Pe vena, pe vena. Și le-am în blochii mei, am rămas blocați aici la Ungaria, nu mai ne dă drumul. Banii, să vadă ce face aici, sunt milioane de oameni. Suntem de la ora 2, nu mai ne dă drumul ungurii, fraților. Ce vor să facă cu noi? De asta nu guvernul Ungaria s-a scris numai... Da, comunitatea europeană e peste guvernul Ungariei. Aici e comunitatea europeană și guvernul Ungariei, toate celelalte guverne sunt mai jos. Eu sunt muncitor, înțelegeți? Eu nu sunt Da, guvernul Ungar. Da, dar dumneavoastră spuneți că Suntem îmblocați aici. În Austria nu mai ne lasă ungurii să trecem dincolo. Gata, vin presa, suntem aici deja de 10 ore, fraților. Da, Pepe, și le-am în blochii mei cateni, Ungaria. Așa le-am, n-am mai de nevoie deloc, te mai în acasă. Nu mai... Arătați-ne voi foile astea. Ez a helyzet, Situația asta, amíg a kormány nem enged ezen, nem fog változni. până guvernul ungar nu schimbă ceva, se face nu se schimbă ceva. nimic. Da. Én arra kérném önöket, Și vă rugăm, dumneavoastră, hogy aki meg akar fordulni, cine vrea să és nem akar întoarce itt akár hónapokat várni, și nu vrea să stea aici Luni întregi. luni, a belső sávot nyissák ki és fordítsuk, mert azt vissza fogjuk fordítani. întâmplător, spuneți, întâmplător am trecut pe lângă oameni și am vorbit cu ei. Not in Hungary. Nu mai ne lasă. Dați distribuiri să vadă mai multă lume, să ajungă până la Iohannis. Ungurii aici, acum ne-au adus traducători. Nu se știe când ne ține aici. Valaki, akinek folyadékra van szüksége, mit hol vesz? aici nu poate nici guvernul nimic. Așteptăm. Spune-se că îl rugăm să facem un apel umanitar la guvernul maghiar. Sunt oameni cu copii aici, sunt femei bolnavi. Spuneți, vă rog, treaba asta. Engem nem zavar, bármeddig maradhat. Eu am înțeles, dar să pune la ei la guvern. Un apel umanitar, domnule. Domnul Daniel nu vine după noi, dar să trimită autorități, să trimită aici ambasadorii, să vadă ce face poporul maghiar cu noi, că nu mai ne lasă să mai trecem la ei. Aia am zis să dați distribuiri. Iohannis poate trimite, nu va veni chiar el după noi, că numai noi am mers și l-am votat. Nu mai vorbi așa, că dacă ești în locul nostru, nu știu cum se întâmpla și cum vedeai tu după aia. Nu mai lasă, gata, au rămas tot îmblocat, e coloană deja de 20 de kilometri. De aseară de la 2, nu mai lasă niciun tir, nimic, nu mai lasă. Oameni virusați, ce să mai fie oameni virusați? Normal că îți ne umplem aici. Nicule.
Deja ne-am umplut. Panșăla. Guvernul român, fraților, ce face cu noi? Să ne umplem aici, stăm unul lângă altul. Uitați, cu un jaf de ăla de polițist, care nu prinde guvernul român cu el. O singură întrebare cu lunguri cap. Că nu mișcăm de aici nici o mașină până nu ne dă drumul. Păi Și gata, stăm aici, au zis oamenii. Vă rugăm foarte frumos, dați distribuiri. Am rămas aici, suntem o de zilele noastre, spune că ne ține 30 de zile. Uitați un jaf de ăla de polițist care e acolo. Și-au adus armăți aici, și-au adus echipamente. Și-au adus. Băiatul care a scris de carantină, Mercedes, nu ne pune nicio carantină, frate, ăștia stupeu pe ei. Să ne bată de capul așa, să ieșim afară. Din Europa, uite, ne-au închis aici, îți dai cu seama, niște unguri de ăștia ce le dădea 10 euro ca să treci. Stăm acum milioane de oameni în coloană, până la Vena au ajuns coloana. Uite niște unguri. Uitați forțele lor. Uitați forțele, fraților, uitați cum stau. Nu mai avem pe unde trece deloc, gata. Uitați mii de oameni, coloană deja, de 50 de kilometri. De aseară de la 1. Și spune că ne ține câte 3 luni. Bă, dați oameni proști. Când s-o sunin, mă. Păi n-a sunim pe live, orice hale. Păi n-a mai sunin, mă, că n-a adică nu live-ul. Tu mi chiar de Lelean. Hai, de așa urcă, ne sucără. Sau cu motorul delta del ba. Letările una de Sau rând în limite. Haide numai țigă răcan murunai, că n-ară sau... nu e că se cu culița de găleții. Sili. Da, să ajungă la președintul. La guvernul român. La ăla, fraților. N-au nimic. Și apoi noi avem atunci. Noi suntem români. Noi suntem români. Nu suntem Pe lor le las, așa-i? Pe unguri să plece. Că nu le umple de virus, nu? Dacă o trecut pe lângă noi. Să ne dăm noi la o parte, să le facem loc, că ei nu se umple ăia. Și nu le umple. Păi cum? Și gata. Vă mulțumesc foarte mult.